Unde te mai mănânc? Unde? Și aici? Și aici? Unde te mai mănânc? Unde să ne mai scărpinăm noi? Unde să ne mai scărpinăm noi? Ia zi tu. Unde să ne mai scărpinăm? Unde te mai mănânc? Unde te mai mănânc? Unde te mai mănânc? Ce face băiatul? Ce face băiatul? Ce face? Ce face băiatul? Ce face? Ce face băiatul? Să mai fac? Scarpină băiețelul, da. Șarpei, beagle. Șarpei, beagle. Șarpei, beagle. Căciulă rusească. O zi. Căciulă rusească. Salut! Bravo! Mai cunosc, mai salută. Salută! Bravo, zi! Și cealaltă, bravo! Bravo, băiatul, bravo! Șarpei, beagle.